La sinagoga a avut loc în aceeași zi și vernisajul expoziției de fotografie Portrete peste jari, realizată de Cosmin Bumbuț, unul dintre cei mai cunoscuți fotografi din România. Lucrările au fost realizate în decursul a 5 ani, în cadrul acțiunilor de ecologizare organizate de Asociația Tășuleasa Social. Fotografiile au fost expuse în Galeria Lina a sinagogii din Bistrița. Este un artist care a mai fost la Bistrița, a învățat aceste locuri, a participat și în taberele pe care fundația noastră le organizează, vine foarte des la Tășuleasa Social. Cosmin Bumbuț a surprins în fotografii oameni importanți, precum președintele României, Traian Băsescu, actorul Marcel Iureș sau jurnalistul Cătălin Ștefănescu. Fotografiile au fost făcute în decursul a 5 ani și nu am vrut să exprim nimic. Au fost făcute de că m-am bucurat că m-am întâlnit cu niște prieteni aici la Tășuleasa, în Bistrița. L-am văzut în poze pe domnul Băsescu, domnul Marcel Iureș. Băsescu nu e prietenul meu, dar Iureș e prietenul meu, Marcel, suntem prieteni cu noi. Sunt oameni care au ajutat și au pus umărul mâna și piciorul ca să planteze niște copaci. Și sunt făcute la acțiunile Tășuleasa Social toate fotografiile. Pregătesc lansarea revistei Punct numărul 3 la Festivalul de Film Internațional de la Cluj, o expoziție a lui Andrei Pandele. Pentru mine nu pregătesc nimic, teoretic. Îmi pregătesc pentru alții sau pregătesc pentru revistă. Și, nu știu, aș vrea să mai vin foarte mult mai des aici la Bistrița, unde am mulți prieteni frumoși. Îmi păsesc bun. Bun înseamnă frumos e mai mult decât bun. Frumoși. Cosmin Bumbuț a fost premiat la International Photography Award, unul dintre cele mai cunoscute concursuri de profil din lume. Conform unei hotărâri de Consiliul Local, angajații primăriei Bistrița ar trebui să primească lunar câte 400 de lei pentru a-și cumpăra vitamine și medicamente. Prefectul Cristian Florian a hotărât însă sesizarea instanței de contencios administrativ în vederea anulării dispozițiilor cu privire la acordarea acestor bani, atât pentru funcționarii publici cât și pentru personalul contractual din cadrul primăriei Bistrița. Continuăm știrile. Reducerea numărului de bugetari a căzut între Nicovala Politică și Ciocanul Străzii. La Consiliul Județean miroase a praf de pușcă, în timp ce primarul Crețu a găsit soluția pentru păstrarea actuale organigrame. Consilierul Județean Liberal Dorin Popescu cere monitorizarea politică a viitoarei comisii de evaluare a angajaților acestei instituții. Personalul din sectorul public ar trebui să scadă pe termen mediu cu 250.000 de salariați, cam cu cât a fost suplimentat în perioada 2006-2008, a declarat șeful misiunii FMI de valoare a acordului Jeffrey Franks. De la această declarație, cât mai ales de la faptul că am ajuns la fundul sacului și la o economie total neperformantă, s-a plecat și cu ideea de a concedia cât mai mulți bugetari. Dacă și această măsură se va dovedi un fiasco, vom afla în ultimul trimestru al anului, atunci când guvernul ar putea anunța creșterea altor taxe și impozite. Existența unui plan de reducere a personalului din Consiliul Județean i-a pus pe gânduri pe liberalii. Astfel, consilierul județean Dorin Popescu a anunțat că liberalii vor cere sprijinul celor din PSD pentru a monitoriza activitatea viitoarei comisii de evaluare. O decizie pe care am înțeles că o va lua președintele Consiliului Județean Liviu Rusu, aceea de a reduce în mod semnificativ numărul de angajați ai Consiliului Județean și de la noastră, din presă am aflat, pentru că nu... Păi acum, dacă a spus, a scăpat porumbelul, noi acum îl vom ajuta să-și ducă promisiunea la măcar el din acest partid. Dar și-am înțeles că din 100 existenți vor rămâne doar 60. Și atunci, eu m-am consultat și cu unul președinte și probabil că vom, în mod precis, vom supune biroului județean să scoatem o hotărâre, prin care vreau să propun o hotărâre de Consiliu în care să se constituie niște comisii de evaluare. Niște comisii de evaluare pentru că ne este frică, cunoscând modul în care și corectitudinea cu care lucrează PDL-ul, că din acești 100 vor pleca. Dar ne este frică să nu plece cei buni, să rămână doar portocalii. Și atunci, sper că voi avea și asentimentul colegilor din Consiliul Județean ai PSD-ului să votăm împreună această hotărâre prin care se facă comisie de evaluare în care să existe consilieri județeni, nu numai executivul Consiliului Județean, să fie și consilieri județeni, pentru că va trebui, am primit foarte multe semnale începând din ziua în care Liviu Rusu a declarat această treabă, m-au sunat câțiva din Consiliul Județean care deja trăiesc cu frică că vor rămâne pe drumuri.
Planul de reducere a personalului angajat în cadrul Consiliului Județean a fost confirmat de președintele Consiliului Județean, Liviu Rusu, în cadrul unei emisiuni la ASTV, necesitatea acestei acțiuni fiind explicată de vicepreședintele Luca Iancu. La ora actuală, Consiliul Județean derulează cel puțin 10 proiecte majore pentru viitorul acestui județ, iar personalul implicat în derularea mai multor din aceste proiecte nu poate fi dat pur și simplu afară. Discutăm de zeci de milioane de euro. Un exemplu în acest sens este groapa ecologică de la Tărpiu. Iar aici avem de făcut niște pași și care nu pot fi urmați decât prin personalul agreat de cei care asigură finanțarea, a spus Iancu. Într-o altă ordine de idei, președintele Organizației Municipale a PSD, primarul Ovidiu Tudor Crețu, a făcut mai multe declarații cu privire la intenția guvernului Boc de a reduce din anvelopa bugetară sub amenințarea că primăriile care nu vor trece la reduceri se vor trezi cu cotele defalcate diminuate. Deloc impresionat, Crețu a explicat că în acest caz va aplica reducerile de personal tocmai acolo unde vor fi diminuate aceste cote. Dacă asta va cere guvernul și se va reduce, voi reduce și numărul de personal corespunzător acolo. Restul personalului este plătit din bugetul municipiului. La discuțiile care au avut loc la Cluj în urmă cu două luni, din nou cu premierul și cu domnul ministru Blaga, domnul ministru Blaga s-a ocupat mult de problemele astea, ne-au repetat, au răspicat că numărul de personal din cadrul municipiilor nu va intra în sfera reglementării guvernului. Domnul ministru Blaga a subliniat faptul că acolo unde guvernul face transferuri pentru echilibrarea bugetelor locale, va condiționa ca sumele respective să fie folosite într-o proporție importantă, nu a precizat cât, pentru dezvoltare. Nu o să am altă soluție decât să reduc numărul, să supun aprobării Consiliului Local, reducerea numărului de asistenți personal și plata directă către cetățenii cu nevoie. Edilul șef al Bistriței a precizat că la ora actuală primăria asigură salarii pentru 1092 de oameni, la care se adaugă primarul și cei doi viceprimari, însă organigrama este formată din 1220 de posturi. Potrivit lui Crețu, cei mai mulți angajați sunt în aparatul propriu al primarului, unde lucrează 182 de persoane, cu 40 mai puține decât permit organigrama. Foarte aproape se află Direcția Municipală de Sănătate, cu 90 de angajați dintr-un total posibil de 101 și Poliția Comunitară cu 89 de angajați dintr-o schemă de personal cu 104 posturi. PDL și-ar putea amâna alegerile interne. Decizia va fi luată în zilele care urmează în cadrul unei ședințe de colegiu director. Informația a fost confirmată de vicepreședintele PDL, deputatul Ioan Oltean. Situația economică a țării, măsurile antipopulare pe care va trebui să le ia guvernul Boc, anunțate de președintele Traian Băsescu, dar asumate de PDL, i-au făcut pe liderii acestei formațiuni politice să ia mai multe decizii cu privire la viitorul politic al acestui partid. O astfel de decizie vizează procesul de alegeri care se desfășoară la această oră în interiorul partidului, existând voci puternice care susțin amânarea Convenției Naționale, deci și a convențiilor județene. O decizie urmează să fie luată în cadrul primei ședințe de colegiu director, fapt confirmat de vicepreședintele PDL, deputatul Ioan Oltean. Există și o mulțime de colegi care apreciază că e nevoie în acest moment ca partidul să se preocupe în principal de buna guvernare, de buna aplicare a măsurilor de austeritate, că miniștrii și premierul să aibă mai puține preocupări politice, de multe preocupări administrative de punerea pe care a programului